Nu e ușor când ai 16 și te gândești la ce va fi. Tot timpul stai stresat cum să faci hârtii, că vezi și tu la alții și nu îți pare că e corect așa. Cum se face că nu am bani de la tata, cum văd eu la alții, oare cum o fi? Dar cu sau fără bani, tu mă piși pe ei să știi. Nu e ușor să lași școala, să pleci în lume undeva, să nu mai ai somnul pe care îl aveai cândva și singura plăcere să rămână sala, nu de alta, dar poate pic o intervenție ceva. Nu e ușor să te controlezi când vine vorba de vicii, niște prafuri sau un joint, oare cum or fi? Două fete la stradă, parcă-mi știu deja treburile, le citesc pe buze cum îmi rostesc numele. E ușor să-ți bați străzile în fiecare noapte, când alții dorm, tu cauți să le încerci pe toate. Nu de alta, dar poate nu dau cărțile, iar noaptea pe străzi nu prea e multă lume. Se lasă noaptea, noaptea, fugi la somn, intră în casă, gata. Yes, băieții rap afară, facem plimbarea de seară. Se lasă noaptea, noaptea, fugi la somn, intră în casă, gata. Yes, băieții rap afară, facem plimbarea de seară. Se lasă noaptea, noaptea, fugi la somn, intră în casă, gata. Yes, băieții rap afară, facem plimbarea de seară. Se lasă noaptea, noaptea, fugi la somn, intră în casă, gata. Yes, băieții rap afară, facem plimbarea de seară. Asta a fost tot. 2009, nu-i așa?